Hello și welcome la Un Un pic pic de de sus. sus. Eu sunt Eliada. Și eu sunt Luiza. Cred că după cât de pline sunt paharele noastre, puteți înțelegeți cam de câte ori noi am început să filmăm și reînceput să filmăm videoclipul ăsta de astăzi. Da, astăzi o altă încercare de a filma primul nostru podcast. Da, noi am avut o încercare, O tentativă. o tentativă, da. N-aș spune că e eșuată, dar cred că asta e un episod pentru altă dată, o leacă mai încolo. Da. Poate. Astăzi o să vorbim despre Cuvântul lui Dumnezeu și citirea lui în general și cum să facem asta un obicei. Noi amândouă am început să încercăm să cultivăm și probabil practic ne s-a pornit. Acum trebuie să numai să ne ținem. Amin. Da. De ce o să vorbim și de ce am ales să discutăm noi despre tema asta? E că însăși citirea Cuvântului lui Dumnezeu este o bază. O bază în relația cu Dumnezeu, așa cum casa necesită o bază pe care să se țină și trebuie să fie puternică ca casa să nu cadă. Tot așa și trebuie să fie și citirea noastră în cuvânt, perseverența noastră în cuvânt. Și azi am câteva versete care vreau să le discutăm și cred că tot. Deci primul verset este din Psalmul 119, versetul 105. Cuvântul tău este o candelă pentru picioarele mele și o lumină pe cărarea mea. Cred că versetul este cel mai cunoscut verset dintre versetele care se referă la cuvânt. Și reprezentativ. Da, și reprezentativ. Adică foarte bine reprezintă însăși cuvântul într-adevăr. Și cumva, și cred că și pentru noi, dacă să intrăm cumva în adâncimea versetului, putem spune că însăși citirea cuvântului lui Dumnezeu îți cumva îți deschide ochii la multe chestii care poate înainte nu le-ai observat pentru că nu erai perseverent în cuvânt și nu îl citeai. Și aici sunt foarte multe lucruri care poți să le vezi și să le afli, să le cunoști numai din citire. Să te lumineze la ceva. Da, corect. În principiu. Asta tot se poate de comparat cu pista asta de decolare pentru avion. Cum sunt luminițele astea. Da. Cred că cuvântul e ca luminițele astea de pe pista de decolare pentru noi. Da, asta e o bună comparație. Așa, mai am un converset, tot din Psalmul 119. Psalmul 119 cu 11. Strâng cuvântul tău în inima mea, ca să nu păcătuiesc împotriva ta. Cred că cumva faptul că, cum ai spus, și luminițele astea de pe pista de decolare, tot așa, ele fiind luminițele care anume ne conduc pe noi pe calea dreaptă, acolo unde noi trebuie să mergem într-o direcție corectă, unde Domnul vrea ca noi să mergem. Și cumva ele ne ajută ca să nu deviem de la drumul corect, să nu păcătuim, cu toate că noi suntem oameni. Și versetul ăsta, 11, cred că ilustrează cum noi trebuie să strângem cuvântul în inima noastră fiecare zi. Eu acum, dacă sunt la casă la sol și aveam grădinuț, în fiecare zi dimineața mă duc și strâng câte ceva din grădină. Adică asta se poate comparat așa tot. În fiecare dimineață trebuie să ne ducem din cuvânt, să ne strângem ceva pentru noi și să ne alimentăm sufletul. Da, și e foarte important să dai cuvântului cea mai bună parte a zilei, cum am spus mai devreme, ca să poți să te investești destul de mult și ca să poți să te adâncești în așa fel încât să poți, cum tu ai spus, să te duci să ții legume din grădină, să faci o salată gustoasă. Da. Ca să ai o hrănire calitativă și cantitativă din cuvânt, trebuie să fii concentrat într-o dimineață, să spun așa, pentru că atunci când începi dimineața cu cuvânt, tu îți dai răgazul ăsta de a începe frumos. Și dai prioritate. Da, și te umpli cu energie pozitivă, să spun așa, pentru că tu citind de cuvânt,
din cuvânt, te alimentezi, Duhul Sfânt în tine lucrează și îl simți, chiar dacă sunt anumite perioade când poate nu îl simți, dar asta e o temă pentru altă dată. Și e important ca cuvântul să fie într-o parte a zilei în care energia noastră este încărcată la 110%. Eu, de exemplu, azi m-am trezit și eram așa mai somnoros. Nu mai am cafea. și, și a trebuit aleagă să mă trezesc înainte să citesc. Așa am stat așa un pic, ca totuși mă gândesc că da, e prima ce trebuie să facem, dar trebuie să fim și conștienți, adică să nu facem asta doar pentru bifă. Dar cum ai spus și tu, să facem asta cu calitate. Autentic. Nu doar, da. Da, asta e foarte... E greu ca tare să te ții, să fii puternic în chestia asta, pentru că tu, deși ești o persoană care știi, faci asta deja de mult timp și din fiecare dimineață te scoli, citești și se întâmplă uneori că poate nu ai, știi, cantitatea așa necesară ca să poți să însușești, să simți tot și vrei ca Domnul să-ți transmită prin capitolul care tu îl citești sau bucata de scriptură care o citești în ziua aceea. E greu uneori să fii autentic, pentru că deja asta la tine este o deprindere și nu mereu reușești ca să poți face și să fii autentic și într-adevăr să simți cum te conectezi cu Dumnezeu. Dar asta e un lucru, cred că, care mereu rămâne să lucrăm și pentru că e greu. Trebuie să o facem intenționat. Nu pentru că așa trebuie, dar pentru... Câteodată trebuie să facem pentru că așa trebuie. Ca să nu rămânem în urmă. Dar trebuie de fiecare dată să ne străduim să facem intenționat. Da. Și, conștient. Da, rugându-ne, Domnul știe care este inima noastră, El știe intenția noastră. Și asta e numai între noi și El. Numai eu și El știe cât de autentică este citirea Bibliei a mea și care sunt discuțiile noastre și cât de autentice ele sunt. Și e foarte important ca asta să fie ceva intim, ceva care noi doi avem. Și... Da. Luiza și insecte. Da. Noi doi avem și nimeni altcineva. Da. Un alt verset despre faptul cum e să fie în cuvânt. Da. La fel îl găsim în psalm. Chiar în psalmul 1, printre primele versete. Deci se vorbește că primul verset este despre fericirea omului care nu se duce la sfatul celor răi. Este fericit acela care își găsește plăcerea în legea Domnului și zi și noapte cugetă la legea lui. Este în versetul 2. Și versetul 3 mai adaugă. El este ca un pom sădit lângă un izvor de apă, care își dă rodul la vremea lui și ale cărui frunze nu se vestejește. Tot ce începe duce la bun sfârșit. Asta cred că e un început tare bun pentru întrebarea cum noi reușim cum putem noi să punem în lucru însăși dorința noastră de a începe să fim perseverenți în cuvânt. Și motivul tot sublinează. Ca să fim ca acest pom care e sădit lângă ceva autentic din nou. Ca, cum spuneam mai devreme, că e ceva a nostru și al Dumnezeu, dar pomul e conectat el cu natura, cu pământul, da. Tot așa e foarte important să fim conectați cu Dumnezeu și asta să fie ceva autentic. Și poate de multe ori nu știm cum să începem noi să facem lucrul ăsta. Și poate de multe ori noi începem să citim Geneza și să ne ducem mai departe la Exod și așa mai departe. Și ne rătășim pentru că acolo e tare greu, pentru că e început. Dar nu trebuie să fie numai decât așa. Poate să fie puțin mai diferit, poate să fie puțin mai ușor. Nu știu, și experiența ai tu? Cum ai început tu să citești Biblia? Anii precedenți eu citeam mai luam doar planuri de pe aplicația Biblia, apropo, care e accesibilă și pentru oricine.
vrea. Și am luat un plan de citire Bibliei într-un an și cumva mai mult o ascultam decât citeam. Anul ăsta am zis, am citit undeva, dacă vrei să te înveți să lauzi pe Domnul, să citești Cartea Psalmilor. Și am început să citesc. Acum am ajuns la Psalmul 73. Și cum e tot psalmul? Și într-adevăr, până acum unde am ajuns și cât am citit, este o carte care te învață să te exprime emoțiile nu față de Dumnezeu, dar lui Dumnezeu, ceea ce te simți tu față de circumstanțele tale, de viața ta. Da, cum David își exprima durerile lui din cauza vrăjmașilor, da, lui Dumnezeu. Așa și noi putem să ne exprimăm și Dumnezeu cred că și așteaptă să facem asta. Și pe lângă toate astea, psalmul te învață, cum așa am spus, să lauzi. Noi, cel puțin mie, nu mi se dă foarte ușor să laud. Nu știu cum la alții, dar mie nu chiar așa de ușor, dar cum deja am ajuns ca la jumătate practic și chiar am început în rugăciuni mai mult să laud. Îmi dă exemple și chiar în fiecare capitol îmi înseamnă unde să laude, îmi fac așa o trâmbiță și sunt exemple de laudă. Ce drăguț! Da. Și cam așa. Și chiar sunt zile când nu reușesc să citesc dimineața. Dar asta nu e o provocare care dacă n-ai reușit o zi, gata, te dai bătut. A doua zi continui mai departe. Da. E important să continui, să nu te oprești. Pentru mine, tot drumul ăsta cu perseverența în citirea Bibliei a fost foarte complicat, pentru că tot așa încercam să citesc, să încep cu începutul, dar noi cred că toți știm că începutul e foarte greu de citit și ca să rămână curiozitatea aprinsă, e greu, pentru că acolo, într-adevăr, sunt anumite chestii care... E multe istorii. Da, și persoanelor care cumva așa să o leacă mai... Practici. Da, nu tare... Da. Era obvious, pe gestul meu mic. Ok, stai să schimb poziția. Ok, continuăm. Bun. Eu știam că Noul Testament nu intră atât de greoi, să spun așa, cum era Vechiul Testament. Și o perioadă începusem cu Matei, cumva chiar tot cu începutul, că îmi place să încep cu începutul, nu cu mijlocul. Nu, clar. Dar cumva nu prea m-am ținut. Nu a fost ceva foarte perseverent, să spun așa. Nu a fost ceva în care m-am ținut până la capăt, până azi. Tot am cedat. Și după o perioadă am ajuns la un studiu și acolo era cu Cartea Proverbele. Și am început de atunci cu Cartea Proverbelor să citesc. Și chiar mi-a plăcut Cartea Proverbelor, adică mi-a atras atenția, mi-a aprins curiozitatea, să spun așa. Și cumva de atunci am început să spun așa, ok, poate nu e începutul, dar Biblia nu e o carte care trebuie numai decât să citești începutul ca să poți să înveți ceva dintre însă sau să scoți anumite chestii pe care tu ai putea să le iei pentru tine. Am citit Proverbe și după asta am spus că, bun, vedem și carte îmi trezește curiozitatea mai departe, adică n-am luat următoarea carte. Următoarea carte după Proverbe, pare mi se că am citit Matei. Și după Matei, așa, am început Cântarea Cântărilor. După asta m-am încercat o leacă de istorie și am văzut că nu merge bine și am renunțat o leacă la cartea aceea. Și m-am reîntors înapoi și acum recent am început să citesc psalmul și am 150 de zile de ținut de citit, dar până acum cumva e foarte interesant pentru mine să văd interpretarea lui David și cum el
să adresa lui Dumnezeu, adică e ceva unic pentru mine. Și să vezi anume cum, nu știu, David găsește, știi, fiecare cuvânt și cum el reușea să scrie lui Dumnezeu prin chinul care îl avea, prin bucuria care o avea și este foarte interesant pentru mine. Cu toate că perseverența nu era punctul meu cel mai tare înainte, cumva asta a fost o adevărată provocare pentru mine și pe lângă citirea Bibliei cumva încerc să mă scol și mai dimineață, să am cumva până să trezește tot casa, eu să reușesc să citesc Biblia și să am timpul meu personal cu Dumnezeu. Și asta ceva privat, știi? Și am avut zile în care reușeam, câteodată nu. De exemplu, am avut acum vreo câteva zile când nu reușeam și mă sculam pe la vreo 8, când deja toți erau sculați acasă. Dar am avut zile când mă sculam la 6 și mă simțeam așa de bine pentru că reușeam să văd și răsăritul și cumva și era liniște în casă, nimeni nu era trezit încă și eu stăteam și citeam cuvântul ăsta, era așa de intim, cumva simțeai că conexiunea asta cu Dumnezeu și asta era așa foarte heartwarming, să spun așa. Dar citisem în cartea asta care citesc acum, tu spuneai despre faptul că se întâmplă să nu citești o zi. Și da, asta câteodată pentru persoanele care sunt perfecționiste, asta e tare greu ca să Continui. Da, pentru că tu spui, băi, am lăsat o zi, cum eu pot să continui dacă deja s-a rupt toată legătura de perseverență și de asta. Și în carte și ea scria că noi fiind bebeluși, cumva, noi am început să mergem, dar n-am, cumva, n-ai făcut un pas și deodată ai început să mergi sau un pas, al doilea pas, al treilea pas. Au fost momente când ai căzut jos, au fost momente când nu te-ai ținut bine și ai început să tărâi din nou. Dar ai ajuns să mergi. Noi am început să mergem, deja suntem mari și deja mergem. Și se întâmplă și mari când ești să cazi jos. Da. Numai că te ridici și mergi mai departe și fix așa ar trebui să fie și în cuvânt. Chiar dacă se întâmplă că o zi nu reușești, să nu încerci să pui vinovăția pe tine și să spui că am căzut și să caz și emoțional și cumva să fie greu să te ridici, dar ridică-te din nou pentru că Domnul știe că noi suntem oameni și El știe că se întâmplă să caz, dar e foarte importantă inima ta, cum vii tu în fața lui Dumnezeu. Da. Eu chiar astăzi am citit niște versete care mi-au făcut așa tot o imagine despre faptul cum noi încercăm să ținem relația cu Dumnezeu prin cuvântul Lui. În Psalmul 73, versetele de la 23. Însă eu sunt totdeauna cu tine, adică cu Dumnezeu. Tu m-ai apucat de mâna dreaptă, mă vei călăuzi cu sfatul tău, apoi mă vei primi în slavă. Pe cine altul am eu în cer în afară de tine? Și pe pământ nu-mi găsesc plăcerea în nimeni decât în tine. Carnea și inima pot să mi se prăpădească, fiindcă Dumnezeu va fi purărea stâncă a inimii mele și partea mea de moștenire. Căci iată, cei ce se depărtează de tine pierd. Tu nimicești pe toți cei ce sunt necredincioși. Cât pentru mine fericirea mea este să mă apropii de Dumnezeu. Pe Domnul Dumnezeu îl fac locul meu de adăpost, ca să povestesc toate lucrările tale. Aici cumva în două părți aș putea împărți mesajele care așa mi s-au vorbit mie. Prima imagine asta cum Dumnezeu ne apucă de mână și prin cuvântul Lui ne sfătuiește și ne călăuzește pe tot întregul călătoriei noastre de creștini pe pământ. Și apoi ne va primi în slavă. Adică El ne ia de mână și tot până la destinația finală suntem cu El de mână și El ne sfătuiește și ne călăuzește. Da, e important noi să nu dăm drumul la mână. Acolo tu ai citit ceva care spunea cei ce se depărtează de tine pierd. Da. Și asta cumva cred că ca oameni, ca să putem să simțim asta cu
tot profunzimea care e spus acolo, că cei ce se depărtează de tine pierd, asta cred că o simt doar oamenii care cât de cât s-au apropiat de Dumnezeu și după asta, știi, au avut o cădere, da, au căzut pe fund odată. Mhm. Și cumva cred că numai ei simt asta așa de adânc, da, pentru că tu nu poți simți lipsa la cei și n-ai avut niciodată, da, să spunem așa. Da. Oamenii care încă nu au avut o relație cu Dumnezeu sau care încă nu au început sau nu l-au găsit. Dar noi, căzând și având momentele astea, se întâmplă momente când te simți așa de rătășit și într-adevăr, că parcă gata, ești ofelit, ca, nu știu, cum vine toamna și că cad frunzele de sus, tot așa tu te simți, parcă n-ai sens. Și din cauza că tu cândva ai avut o relație cu Dumnezeu, îl țineai pe dânsul de mână și mergeai cu dânsul. Și a fost momentul ăsta când tu i-ai dat drumul, da, și te simți așa Mhm. puțin rătăcit. Dar, slavă Domnului, asta nu e un ultimatum. El este mereu acolo și El este mereu gata să te ia înapoi. Da. Prin citirea cuvântului noi ne adăpostim în Dumnezeu. Noi ne învățăm cum să ne adăpostim în El. Mm. Cel puțin în psalmi, la sigur, vezi multe exemple. O, da. Da. Și cred că asta tot e un motiv. Deci găsești multe motive, chiar numai în pasajul ăsta. De ce să rămâi în cuvânt și de ce să-l citești, chiar dacă uneori nu ți primești chiar așa cum ți-ai imaginat. Una e că să fii călăuzit întotdeauna de Dumnezeu și El să te primească în slavă. Mm. Alta e că să nu fii părăsit și să nu fii nimicit de El. Și să fii fericit și în adăpost, pe o stâncă. Da. Într-un final e foarte important ca să fim perseverenți în cuvânt și o să fie poate anumite versete care nu o să le înțelegem. De data asta când l-ai citit, nu l-ai înțeles, dar în altă dată când să-l Da. citești, la timpul potrivit, Domnul o să... Descoperi. Da. Da. Dar e foarte important să rămânem în citire și asta să fie prioritar, să aibă cea mai importantă parte din zi și e foarte important ca să putem să medităm, să cugetăm, să ne rugăm asupra părții de fragmentului biblic care l-am citit. Pentru că poate, într-adevăr, Domnul vrea să ne vorbească prin acest fragment. Mhm. Se întâmplă uneori că treci prin ceva și citești și tu sunt acolo ceva. Îmi plac așa momente. Da, numai că știi că câteodată trebuie după asta să faci ceva și tu nu tare vrei să faci și el ceva. Da. Da, și Duhul Sfânt câteodată te mașină o leacă tare. Spune, hai. Da, duci, bă, și nu-ți dă pași până și nu te duci. Și e că sunt așa momente, dar știi că într-un final Domnul îți vrea binele și asta e pentru desăvârșirea planului Lui ca să fii fericită și ca să poți fi alături de El în veșnicie. Așa că te motivăm și tu să încerci să cultivi obiceiul ăsta de a citi cuvântul lui Dumnezeu. Da, e unul foarte important. Și dacă Nu durează atât de mult, în principiu, dimineața, măcar jumătate de oră sau... Da. Și dacă cumva câteodată se întâmplă să vină greu sau să pierzi inspirația și aia sau curiozitatea și aia, sunt oameni în jurul tău care cu siguranță au o bază în relația lor cu Dumnezeu și sunt sigură că ei ar dori să te ajute ca să poți crește împreună cu El. Da, e mai ușor când ai cineva cu care tot te iei de mână pe lângă Dumnezeu și împreună încercați ceva nou și mai ales creșteți în credința asta. Da. Și puteți să discutați, să meditați la toate lucrurile astea. Mm-hmm. Să spuneți din experiența voastră și să
Luați una de la alta ceva. Da, pentru că comunitatea e foarte importantă. Ea întărește pereții casei. Ducem la următorul nivel. Bun. Asta cred că a fost tot pentru azi. Da. Ne vedem data viitoare.